Supremă! Pericolul roșu, nu? E regizor. Dar știi cum îți stă ție cel mai bine? În bikini. Nu în această seară. Cum o cheamă? Miki, da? Miki de la Mihaela, nu? Miki de la Mihaela. Miki, ascultă-ne, domnule Vadim. Roată, poezie sau români celebri? La ce nu se pricepe fata asta care a terminat... Ce terminat, Miki? Regie de film și Regie de televiziune. film și teatru, ia uite. Dom'le, fiind poet, poezie. Păi poezie să fie pentru Corneliu Vadim Tudor. Întrebare: despre ce domnitor român e vorba în poezia Pașa Hasan, scrisă de George Coșbuc? 4 variante: Mihai Viteazu, Ștefan cel Mare, Mircea cel Bătrân, niciunul. Da, e... De 1300. Este, nu e greu. Nu e deloc greu, bineînțeles. Este vorba de bătălia de la Călugăreni din 1595, domnitorul fiind Mihai Viteazu. Mihai Viteazu, Pașa Hasan, Coșbuc. 7300 sunt în jackpot, 73 de milioane în clipa asta. Pe greșelile blondelor, Mihai Viteazu, corect, în Pașa Hasan. Miki, am nevoie de răspunsul tău acum. Dacă îl dai greșit, dublăm suma. Ce ai zis, Miki? Dă-ne răspunsul. Pașa Hasan, Coșbuc, Mihai Viteazu. Deloc greu. Ești absolventă de regie, teatru, film. Era culmea să-l ratezi. Hai în runda a doua, Miki. Pașa Hasan. Dacă ar fi trăit azi, îi spuneam Miki Viteazu. Miki, corect, Mihai Viteazu. Runda a doua cu Corneliu Vadim Tudor.